Numele Malaxa e legat de istoria primului automobil construit vreodată în România, Malaxa 1C, dar și a producției de locomotive cu aburi și diesel. Industriașul român a mai realizat o premieră în anii 40. A lansat unul dintre cele mai spectaculoase automotoare construite vreodată. Autotrenurile Malaxa cu formă aerodinamică produse în perioada interbelică circulă și astăzi. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești, încrezătoare în viitor. Asociația Pro Infrastructură relata recent într-un comunicat că automotoare produse la uzina Malaxa în urmă cu aproape un secol circulă pe linia de tren Arad-Curtici, magistrala pe care CFR Infrastructură a modernizat-o cu sute de milioane de euro. Informația confirmă pe de o parte starea deplorabilă în care se află parcul de cale ferată din România, dar pe de altă parte confirmă faptul că automotoarele Malaxa, Intercity-urile secolului trecut, se dovedesc a fi incredibil de fiabile chiar și după atâta timp. Interesant este că aceste automotoare nu sunt folosite doar în România. Există exemplare și în Polonia, Rusia, dar și în țările baltice. Concepute în anul 1939 de către arhitectul român Horia Creangă, automotoarele Malaxa dezvoltate sub licență Ganz dispun de o formă aerodinamică în concordanță cu principiile Art Deco și Streamline manifestate la nivel european în acei ani. Aproape 10.000 de muncitori și 100 de ingineri își găsesc aici utilizare și posibilități de creație. În largile birouri ale pavilionului administrativ sunt elaborate și desăvârșite în cele mai mici amănunte studiile și proiectele, care apoi se transmit uzinii spre fabricație. La acel moment, marea majoritate a trenurilor erau tractate de locomotive care funcționau pe bază de abur realizat prin arderea cărbunului. Automotoarele reprezentau noile tendințe și nu numai ca motor. Proiectate în două variante, cu un modul și cu două module cuplate, automotoarele Malaxa îndeplinau multiple funcții. Puteau fi folosite drept vehicule de pasageri, având compartimente pentru călători, dar erau folosite și ca locomotive de tractare și intervenție atunci când era nevoie. La vremea primelor generații, în anii 40-50, automotoarele Malaxa erau printre cele mai bune și luxoase din Europa. Aveau compartimente generoase, construite cu lemn atent tratat, cu scaune tapizate cu piele și dotări de lux pentru pasageri. Printre cele mai bune automotoare Malaxa s-au aflat cele din seria 78, care a fost produsă între 1939 și 1954. Motorul folosit era un diesel Ganz de 220 de cai putere. Spre deosebire de majoritatea locomotivelor diesel de azi care generează electricitate și o transmit unor electromotoare, propulsorul diesel al lui Malaxa din seria 78 își transmitea mecanic forța către punți prin intermediul unei cutii de viteze. Deși viteza constructivă a automotoarelor Malaxa era de 70 de km pe oră, în funcție de calitatea șinelor pe anumite porțiuni, acestea dezvoltau viteze de peste 80 de km pe oră, ceea ce pentru perioada respectivă era un adevărat record. De-a lungul anilor, Malaxa a produs și automotoare duble, care aveau două unități conectate, oferind astfel locuri pentru mai multe clase la bord și făcând uz de două motoare. Este de remarcat că fabricarea acestor mijloace de transport a fost preluată și de regimul comunist, acestea producându-se până în anul 1954. În dotarea CFR au intrat de-a lungul anilor 43 de vehicule variantă simplă și 16 variantă dublă. În prezent, CFR Călători menține în exploatare 26 de automotoare în variantă simplă și 14 în varianta dublă. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești, încrezătoare în viitor.
Multă lume crede că Dacia 1100 a fost primul automobil românesc. Realitatea este însă alta. Povestea primului vehicul românesc datează din anii 40, atunci când pe porțile fabricii Malaxa din Reșița ieșea un automobil foarte interesant, de 6 locuri, extrem de fiabil pentru acele vremuri și care s-a vândut excelent. Malaxa 1C a fost un proiect integral românesc care, din păcate, a fost preluat de sovietici și dus cu fabrică la Moscova. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești, încrezătoare în viitor. Primele mașini care au circulat în România au apărut destul de devreme, iar primul vehicul înmatriculat a fost un model FN Herstal. Se întâmpla în anul 1900. Cu toate acestea, pentru mulți zeci de ani în România nu s-a produs niciun automobil, acest lucru întâmplându-se abia la finalul celui de-al doilea război mondial. În 1945, la sfârșitul războiului, cunoscutul industriaș român Nicolae Malaxa credea că economia românească își va relua boom-ul din perioada interbelică, că americanii vor veni și vor investi în țara noastră. Avea planuri mari, iar unul cel mai vechi, dar cu potențial în perspectivele creșterii economice postbelice, era construcția unui automobil românesc. Planul era unul deja cristalizat, așa că de la idee la construcția fabricii de automobile Malaxa din Reșița, dar și dezvoltarea primului automobil aveau să treacă numai 2 ani. Proiectul primului automobil românesc era gândit de inginerii de la SAM și uzinele Malaxa din București, alături de o echipă de ingineri sub egida lui Petre Carp de la IARE Brașov. Aproape 10.000 de muncitori și 100 de ingineri își găsesc aici utilizare și posibilități de creație. În largele birouri ale pavilionului administrativ sunt elaborate și desăvârșite în cele mai mici amănunte studiile și proiectele, care apoi se transmit uzinii spre fabricație. Producția mașinii a avut loc la fabrica din Reșița, acolo unde se produseseră acele tancuri compacte sau șenilete pe timp de război. Denumit Malaxa 1C, automobilul oferea un nivel înalt de confort și putea transporta până la 6 persoane. Caroseria avea o formă aerodinamică foarte elegantă, cu portbagajul în partea din față, sub capotă, unde se afla și roata de rezervă. Prinderea caroseriei pe șasiu se făcea prin tampoane de cauciuc. Malaxa 1C avea un motor cu 3 cilindri în stea, cu răcire forțată cu aer, motor capabil să dezvolte o putere totală de 30 de cai și o viteză maximă de 120 de km la oră. La fel cum făcuse Tatra cu modelele sale și Volkswagen cu caferul inspirat de la Tatra, soluția constructivă era una cu totul în spate, motorul formând un tot cu diferențialul și cutia de viteze. Greutatea motorului era de 80 de kg, împreună cu diferențialul și cutia de viteză, ajungându-se la o greutate totală de 150 de kg. În atelierul de arcuri, foile sunt cărite în mașini speciale și apoi verificate cu preciziune. Pentru a asigura răcirea motorului între plafon și acoperiș, era lăsat un spațiu pentru canalizarea aerului necesar. Aerul era captat din față, de deasupra parbrizului și era canalizat prin acoperișuri cu pereți dubli, cu ajutorul unui ventilator care îl absorbea dirijând o parte peste cilindri, iar restul la carburator. Aparent, consumul de combustibil se ridica la cifra de 10 litri pentru 100 de kilometri. Uzinele Malaxa își propuseseră să producă undeva la un nivel de 800 de automobile pe an, un target incredibil pentru acele vremuri, având în vedere condițiile economice grele de la finalul războiului. Astfel că, din păcate, planurile de producție au rămas pe hârtie. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești, încrezătoare în viitor. Uzina a produs în jur de 200 de exemplare, asta pentru că între timp puterea de la București s-a schimbat, iar sovieticii au pus mâna pe economia românească.
Naționalizarea forțată a industriei românești a dus la închiderea fabricii Malaxa, care a fost dezmembrată și transportată în Uniunea Sovietică, cu tot cu planurile, documentația și soluțiile tehnice. Legenda spune că un oficial din URSS, generalul Brejnev, ar fi fost transportat în Sofia cu Malaxa 1C în acei ani și că ar fi fost atât de impresionat încât anume el a devenit factorul care a grăbit și determinat mutarea uzinei la Podgorie, în Urali, cu ideea ca Malaxa 1C să ajungă să fie produs acolo. N-a ajuns firește, pentru că doar să naționalizezi o fabrică și să-ți preiei utilajele și schițele nu e suficient, mai trebuie și ingineri pricepuți și entuziasmați de acest proiect. Tocmai această mutare a fabricii însă așteți practic toate informațiile documentare din arhivele românești, chiar azi nu mai pare să fie supraviețuit niciun exemplar de Malaxa 1C, singurele amintiri vizuale fiind câteva fotografii. Construcția unui automobil românesc avea să aibă loc abia peste 20 de ani. În 20 august 1968, pe poarta uzinei de la Colibaș, a ieșit Dacia 1100, un model inspirat din Renault 8, o berlină cu tracțiune și motor pe spate, ce avea să fie produsă ulterior integral în România. Start în proba de inteligență tehnică și creație. Pe șoselele țării a demarat triumfal, cu un an mai devreme decât se prevedea, primul autoturism românesc. Mașina a devenit instant un adevărat succes de vânzări, pentru că a dat posibilitatea oricărui român să cumpere o mașină de familie relativ ieftină și ușor de condus.